Bună dimineața, doamnelor și domnilor! Iată-ne în data de 9 octombrie 2013 la jumătatea săptămânii și vom face o analiză tehnică daily. Ieri, în cadrul grupului OPG, am discutat despre bullish, bearish, outside bar ca patternuri de bare. Ok, calendarul economic de astăzi a început la ora 2 cu știri pe Marea Britanie, dar dintre știrile cu impact major putem menționa la 2:30 Consumer Sentiment în Australia. La ora 11:30 vom avea Manufacturing Production-ul lunar în Marea Britanie, iar la ora 21 avem minuta FOMC again. În rest, știri mai mult cu impact mediu și ar trebui urmărit în acest caz știrile de la ora 13, German Industrial Production și, bineînțeles, GDP-ul estimat în Marea Britanie la ora 17. Hai să vedem acum principalele produse valutare pe care le vom analiza în prisma graficului daily și anume, iată, pe graficul daily o bară de indecizie în cursul zilei de ieri, deși cu o structură față de bara precedentă de higher high, higher low, n-aș putea spune că această bară de indecizie indică o posibilă revenire în trend up și m-aș gândi în continuare la corecția de care discutam în zilele precedente și anume o corecție care ar putea să meargă în condițiile în care 1.6, zonă de suport big round number, va fi străpuns, o corecție care ar putea să meargă la 1.57. De aceea și astăzi voi urmări cel puțin în prima parte a zilei pozițiile de short. Euro-USD daily, bară de indecizie și pe Euro-USD, după cum se observă. Mulți ar fi spus că este un pin bar, nu este un pin bar, avem un open undeva la 50% din bară, este o bară de indecizie, stand-by deocamdată, continuăm această așteptare pe Euro-USD în condițiile în care mișcările nu sunt foarte, foarte clare. Stand-by nu mi se pare o oportunitate, cel puțin la această oră, bună de tranzacționare pe Euro-USD. USD-Yen daily. Din punct de vedere daily, iată, după ce am avut o tentativă de break, prețul a revenit în cadrul pivotului de la 97 și se pare că în această dimineață, în primele 7 ore de trade, avem o tendință bullish pe ziua de astăzi, o tendință care ar putea fi limitată pe zona de la 97-75. Recomand, deoarece structura încă nu sugerează o mișcare foarte puternică long, sugerez un stand-by pentru că deocamdată nu avem o reacție foarte clară a prețului în ceea ce privește pivotul de la 97. De altfel, săptămâna, cel puțin această primă jumătate a săptămânii, nu prea a fost o săptămână cu ocazii foarte fericite de trade. USD franc. Francul rămâne în consolidare între două zone, aș spune 0,9 și respectiv pivotul creat, pivotul minor daily de la 9080-900. De urmărit reacția pe aceste zone, există o distanță de aproximativ 95-80 de pips între cele două zone și de aceea ar putea, în condițiile în care acest range se menține, constitui o oportunitate de trade pe TF-urile mici. Condiția este să avem niște reacții clare pe aceste TF-uri mici pentru când se ajunge pe acele zone de interes care sunt limită superioară, respectiv limită inferioară a range-ului. USD canadian, iată-l trecând în cursul zilei de ieri peste 1.0354, realizând din punct de vedere al patternilor un inside bar cu trigger de long, oportunități de intrare long în momentul acesta pe USD canadian. Vreau să mă uit puțin pe TF-urile inferioare să văd dacă, da, într-adevăr, iată și structura higher high, higher low, revenire, confirmarea la 1.0354 și se pare crearea unui nou high, ceea ce poate constitui o oportunitate de long pe o confirmare a breakout-ului pe M30. În condițiile acestea, intrarea se poate face market sau se poate plasa un pending buy stop undeva la 1.0375
sau ținând cont că e spread 2, în mod normal ar trebui făcut o intrare market, un SL care are aproximativ 20 de pips și o targetare din punct de vedere daily către 1.0433, deci un risk reward de 1 la 3. Haideți să facem calculul împreună pe această intrare. Vom merge pe ideea a 4 trade-uri cu risc de 0,5 și risc global de 2% per total zi. Intrare market, intrare long, am vrut să spun, mă scuzați, intrare market long. Așa, foarte frumos. Am o problemă, nu mai văd tastele. Ok, hai că am început să văd. Cu SL-ul am spus la 10300, pardon că am uitat la cât trebuie să pun SL-ul. 10350, da. 10350. Deci long, repetăm calculul cu SL-ul la 1.0350 cu un risc de 0,5 rămâne neschimbat și vom putea plasa 0,17 loturi în trade, lucru pe care îl și facem de altfel. Ok, deci iată calculul, 0,17 loturi pe un SL de 24 de pips. Alerta ne-a spus calculul. Ok, și plasăm 0,17 loturi cu intrare market. Ok, foarte frumos. Order. Modificăm. Vom modifica acest ordin pentru plasarea SL-ului. Ok, o clipă. Și vom plasa un SL-ul la 10350 cu target 10430, 1.0430. Bun, hai să ne uităm pe daily. Observați, pivot la 10430, zonă de dezvoltare destul de bună, plasarea SL-ului sub pivotul precedent, un SL logic și un risk reward de 1 la 3. Deci iată, am și marșat pe această intrare pe o confirmare a breakout-ului pe 30 de minute a breakout-ului de la 10354. Se vede structura de higher high, higher low. Am avut o retragere, respingerea prețului, crearea unui swing low cu caracteristică de higher low și ulterior un nou higher high, ușor higher high peste swing-ul precedent. Ok, deci probabilitate de trade long. Australianul SD. Australianul SD, ieri într-adevăr, după cum observați, ca și structură de bară, a creat un pin bar, dar, după părerea mea, acest pin bar nu constituie o intrare sau nu constituie un pattern pe care aș intra, nu e un pattern deosebit care să-mi atragă atenția și din această cauză rămân pe ideea de long la australianul SD, așteptând o configurație pe TF-urile mici pentru intrare long. După părerea mea, acest pin bar are toate șansele să fie infirmat în cursul zilei de astăzi. Dacă totuși în cursul zilei de astăzi vom avea crearea unui swing de data aceasta cu caracteristica de lower high, ar putea fi un prim semn că corecția pe care corecția pe care o vedem la căderea precedentă începe ușor să se diminueze și s-ar putea să vedem o revenire în trend down. Dar pe acest pattern de reversal, care este pin bar, care nu mă satisface în mod deosebit, cel puțin din punct de vedere al mărimii, eu i-aș spune pas și spun pas. Rămân pe ideea de long, mă interesează o structură care să-mi indice o
probabilitate mare de depășire a high-ului la 0,9532, mergând pe o continuare a acestei corecții până în zona de 50%, care este o zonă de rezistență mai bine conturată și din punct de vedere al istoricului prețului. Da? Cam asta ar fi ideea. Ne ducem acum pe NZD-USD să vedem ce s-a întâmplat. Nimic interesant, se continuă această zonă de sideways în jurul lui 8295, o zonă de sideways care, dacă e să ne luăm după ultimile limite create, are aproximativ 70-80 de pip și o să măresc puțin graficul ca să vedeți mai bine și a spune că la ora actuală limitele acestui sideways se încadrează între 8265 și respectiv 8343. De urmărit reacția pe aceste minime de bare daily, da? Iată, în această zonă, este foarte posibil să un eventual break la această minimă de la 8266 s-ar putea să fie un break destul de violent care să trimită prețul cel puțin până în 8161. Așa că o să marcăm această zonă daily de minime și vom urmări evoluția prețului în cursul zilei de astăzi pe TF-uri inferioare, urmărind o reacție a prețului la această zonă de suport foarte bine conturată. De altfel se vede ce mișcări a făcut NZD-USD în ultimele 4-5 zile, pe 30 de minute se vede foarte clar. Vă dați seama că un break confirmat la această zonă ar putea fi o oportunitate de intrare short foarte interesantă. Bineînțeles că e de urmărit și o eventuală reacție a prețului de respingere. Absolut, pentru că zona e considerată o zonă foarte, foarte puternică, cel puțin în acțiunea prețului. Doamne și domnilor, cam aceasta este analiza tehnică daily de astăzi. Ne reauzim mâine cu o nouă analiză tehnică, mâine dimineață cu o nouă analiză tehnică. Daily, vă urez o zi verde și toate cele bune. La revedere!